albe flori de piatră, născut în zări ciudate de povești, acoperit cu cinga și năframe, crescut pe locul curților domnești. Chișinău, din anul 1436, din ceața anilor, se naște un sat, un oraș, o capitală europeană, un oraș istoric situat pe 7 colini și cel mai mare centru administrativ-teritorial, economic, științific și cultural al Republicii Moldova. Orașul meu, cu vise mari, orașul meu, cu inimi tari. Chișinău, una dintre cele mai vechi localități, atestate cu ascensiuni și căderi de-a lungul anilor, care l-au transformat dintr-un târg strămoșesc într-un oraș modern, contemporan. Chișinău, un oraș neomogen, cu un farmic deosebit. Arhitectura modernă este combinată cu stilul neoclasic, baroc și deseori cu elemente gotice. Chișinău, un oraș verde, cu parcuri, păduri, scoaruri, alei și havuzuri. Chișinău, un oraș multietnic, empatic și prietenos pentru toți oaspeții și locuitorii capitalei. Chișinău, orașul viitorului, locul perfect pentru tineri cu idei inovative. Chișinău, orașul artelor contemporane, bogat în festivaluri, concerte și evenimente în aer liber. Cu inimi tari, orașul meu e atât de cald. Orașul meu, cu inimi ce ard. Aici e prima iubire și prima dezamăgire. Întinde mâna și simte inima lui. Noi ridicăm împreună o lume mare și bună. Orașul ăsta ne adună cu dragostea lui. Orașul meu, cu vise mari. Orașul meu, cu inimi tari. Orașul meu e atât de cald. Orașul meu. Chișinău, orașul care merită să fie descoperit pentru farmecul său, pentru tradițiile sale, pentru oamenii săi, de ieri, de azi și de mâine.